Alaska. Ultimele ore de lumină. Satul Cartoch era ascuns între munți de gheață și păduri negre ca smoala. Aici oamenii nu trăiau, supraviețuiau. Cu doar 300 de suflete, comunitatea era una închegată, dependentă de resurse proprii și de instincte bine șlefuite de ierni lungi și cumplite. Dar anul acesta ceva era diferit. Cei bătrâni o simțeau în oase, cei tineri o ignorau, iar cei care simțeau mirosul de moarte în vânt preferau să nu spună nimic. Se apropiau cele 30 de zile de întuneric, perioada în care soarele dispare complet, iar noaptea domnește fără întrerupere. Pentru unii era o perioadă liniștită, un timp de retragere și reflecție. Pentru alții, o provocare a minții. Însă, anul acesta, întunericul venea cu altceva. Totul a început cu urletul câinilor. Într-o dimineață, vecinul lui Carter, un bărbat singuratic ce își păzea casa cu 4 câini de sanie, a fost găsit plângând în genunchi, lângă trupurile sfâșiate ale animalelor. Părea un atac de urs, dar nu era. Urmele nu se potriveau. Fiarele fuseseră spintecate cu o precizie bolnavă, mai degrabă ca într-un ritual decât într-un atac de pradă. Limbi smulse, ochi scoși, gâturi rupte. În acea zi, liniștea satului s-a spart pentru prima oară. La o oră după descoperirea câinilor, telefoanele mobile au început să se supraîncălzească și să se stingă. Bateriile explodau. Semnalul dispărea. Nimeni nu înțelegea de ce. Chiar și generatoarele de urgență păreau să tremure, ca și cum ceva invizibil le-ar fi afectat funcționarea. Când primarul satului a decis să cheme ajutor, a trimis semnal de urgență către baza regională din Anchorage. Un elicopter a fost trimis în acea seară, dar nu a mai ajuns niciodată. Locuitorii au găsit doar resturile carbonizate ale aparatului, căzute pe o zonă înghețată de lângă pădure, fără explozie, fără foc, doar metal topit și o pată mare de sânge, întinsă ca o aripă sfâșiată pe zăpadă. Nimeni nu ieșea din case. Oamenii își baricadau ușile, deși nu știau exact de ce. Simțeau doar că urmează ceva. Cineva sau ceva încerca să-i izoleze, să-i taie de lume, să-i pregătească pentru ceva ce nici nu puteau înțelege. Iar întunericul, adevăratul întuneric, abia începea. Secția de poliție era scufundată într-un semi-întuneric apăsător, luminată doar de o lampă care pâlpâia pe biroul vechi al șerifului Daniel Cron. Afară, vântul scutura ferestrele cu violență, iar zăpada dansa în aer ca cenușa dintr-un incendiu nevăzut. Raportul a venit de la Robert, bătrânul din capătul satului. A apărut cineva, nu-i de-al nostru. L-am văzut ieșind din pădure, pe brânci, ca o fiară, nu l-am mai văzut niciodată și n-ar fi trebuit să ajungă aici. Daniel s-a dus personal. În Alaska, străinii nu apar pur și simplu, n-ai cum, n-ai unde să te strecori, nu fără ca cineva să observe, dar omul acela era acolo, târându-se în zăpadă, cu haine rupte și mâinile pline de sânge uscat, părea un om ieșit dintr-o groapă comună. Părul murdar îi atârna pe față, iar dinții, ce mai rămăsese din ei, erau negri, sfărâmați. Nu avea acte, nu avea nimic, doar o privire pierdută și o frică adâncă în ochi. Nu frică de oameni, frică de ceva din spatele lor. A fost dus în celula din subsol, nu a opus rezistență. Nu a spus nimic până când Daniel a coborât singur, cu lanterna într-o mână și o neliniște crescând în cealaltă. Omul stătea pe jos, lipit de peretele rece. Când lanterna l-a luminat, s-a uitat direct în ochii șerifului. "Cum ai ajuns aici?" a întrebat Daniel. Omul a zâmbit. Nu cu buzele, ci cu o grimasă dezgustătoare, involuntară, ca o convulsie. "Ei m-au trimis să vin primul, care, ei, tăcere, vor veni după mine. Nu pot fugi de ei, nici voi nu veți putea." Cine vine?" "Umbrele, flămânde, setea lor e veche," a șoptit bărbatul, privind prin grații, de parcă ceva nevăzut stătea în spatele șerifului. Daniel s-a întors brusc, dar nu era nimic, doar tăcerea subsolului, spartă de o respirație grea și instabilă.
Eu sunt doar trimisul. M-au lăsat să intru, să văd, să miros teama voastră, să le spun cât de slab e satul. Șeriful a încremenit. Bărbatul nu părea nebun, nu era haotic, era prea lucid, prea sigur de ce spune. Nu pot muri înainte să ajungă, așa m-au făcut. M-au lăsat să simt frigul, dar nu și moartea. Apoi și-a înfipt unghiile în piept și s-a zgâriat adânc, râzând. Nu sângera. Rana se închidea lent, ca și cum carnea refuza să cedeze. Daniel a făcut un pas înapoi, în timp ce bărbatul începea să murmure ceva într-o limbă necunoscută. Sunetele erau joase, umede, ca un cântec cântat sub apă. Vor veni când întunericul va fi complet și atunci o să-i auziți, nu pasul lor, ci respirația. Atunci veți ști că sunteți ai lor. A început să râdă. Un râs sacadat, spasmodic, care umplea spațiul strâmt al subsolului cu ceva nelumesc. Daniel a închis ușa de fier cu mâna tremurândă și a urcat fără să spună un cuvânt. Afară vântul se oprise brusc. Satul era în liniște totală, prea multă liniște, ca înaintea unui prădător care alege clipa potrivită să atace. Noaptea înghițise complet satul Cartoc. Nu mai era nici urmă de lumină, nici pe cer, nici în case. Telefonia mobilă era moartă, internetul tăiat, liniile fixe, reduse la un țiuit ascuțit, prelung, ca o alarmă care nu mai avea de ce să sune. Rămăseseră doar vechile stații de emisie, vechi, prăfuite, folosite doar la urgențe majore. Acum erau singura legătură între case și tocmai atunci s-a stins și curentul. Becurii pâlpâind, motoare tăcând, frigidere oprite, generatoare blocate. A fost ca un oftat final suflat peste întreg satul. Daniel a știut imediat. Cineva sau ceva încerca să-i izoleze. S-a îmbrăcat în grabă și-a luat lanterna și arma și a pornit spre centrala electrică de la marginea satului. Erau doar el și viscolul. Vântul sufla fără sunet. Zăpada părea să înghită orice zgomot, orice pas. A ajuns acolo, a găsit poarta deschisă. Lanțul era rupt, nu forțat, sfâșiat, ca și cum cineva sau ceva, cu o forță imposibilă, ar fi smuls-o ca pe o bucată de ață. Interiorul centralei era scufundat în beznă totală. Aerul mirosea a ulei ars și sânge cald. "Eric?" a strigat Daniel. Niciun răspuns. A înaintat cu pași lenți, lanterna tremurândă luminând pereții plini de cabluri. Și atunci a văzut urmele. Sânge, picături, apoi dâre. Întinse ca niște degete trase printr-un lichid gros, păreau recente, au urmat urmele printr-un coridor îngust. Era o liniște bolnavă acolo, ca într-un mormânt mecanic. Lanterna i s-a blocat o secundă, pâlpâia. Bateria era aproape nouă, dar tremura. Când a luminat din nou podeaua, urmele se opriseră brusc. Apoi un sunet, pic, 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 ca niște picături care cădeau de la înălțime. Daniel a ridicat lanternă și a înghețat. Trupul lui Eric a târnat de tavan, dar nu cu o frânghie. Capul lui fusese străpuns de o bară de metal, înfiptă prin maxilar și ieșind prin creștet. Ochii lui, larg deschiși, încă păreau vii în lumina slabă. Sângele picura din el, într-un ritm constant, creând o băltoacă la picioarele lui. Daniel a făcut un pas înapoi, cu inima zbătându-se în piept. Un zgomot în spatele lui. S-a întors cu arma ridicată, dar nu era nimeni. Doar întunericul. A fugit, a ieșit din centrală cu zăpada scrâșnind sub pași și cu spaima lipită de spate ca o umbră. Când a ajuns înapoi la secție, a ridicat receptorul stației radio și a transmis pe toate frecvențele. "Aici e șeriful Cron. Ascultați-mă cu atenție, toți. Rămâneți în case, baricadați ușile, nu deschideți nimănui. Ceva sau cineva ne vânează și nu e om." Stația a rămas tăcută câteva secunde. Apoi au început să vină răspunsurile, voci tremurate, întrebări disperate, plânsete. Panica se strecura în fiecare colț al satului și undeva în pădure creaturile așteptau, răbdători, flămânzi. Venea noaptea lor.
Zăpada continua să cadă în valuri tăcute, iar satul Cartoc părea acum o pictură înghețată, fără viață. Casele erau întunecate, străzile pustii, iar aerul era greu, prea greu, ca înaintea unei furtuni care nu mai ținea cont de legile naturii. În secția de poliție, Daniel, împreună cu 3 bărbați din sat, Thomas, un pădurar, Reggie, fost militar, și Noah, medicul local, stăteau adunați în jurul unei hărți prăfuite. "Mai țineți minte casa lui Deche?" a întrebat Thomas, vocea lui joasă ca un ecou în camera rece. "Deche? Cel care a plecat în Seattle?" "Da, nimeni nu i-a mai zis nimic de ani, dar avea mansarda aia construită pe deal. Nu figura pe hărți, nici satul nu știa. Zicea mereu că o vrea pentru zile negre." "Zile mai negre ca astea nu există," a spus Daniel. "Au decis să plece. Fiecare s-a îmbrăcat în haine groase, negre, evitând culorile care i-ar fi putut trăda în noapte. Cu pași calculați, au traversat satul folosind alei secundare, evitând deschiderile și zonele unde ochii, sau ceva mai rău, i-ar fi putut vedea. Mergeau fără lanternă, cu doar lumina slabă a zăpezii reflectate de nori. Mansarda lui Deche era bine ascunsă, îngropată sub ramurile aplecate ale unor brazi bătrâni. Părea părăsită. Asta îi dădea speranță. Au dat la o parte o scândură lată de pe peretele lateral, pe care doar cineva care știa ce caută o putea observa. Sub ea, o ușă veche, ruginită, ascundea o scară abruptă care ducea în interiorul cabanei. Nu se auzea nimic. Au pășit cu grijă înăuntru. Pereții trosneau ușor, dar casa era intactă. Praful plutea în aerul rece. Fiecare sunet părea mai puternic, mai real decât ar fi trebuit. Scara către mansardă era ascunsă sub o trapă din lemn, în podea. Daniel a tras-o încet, a scârțâit. A urcat pe rând. Mansarda era simplă, o saltea, câteva conserve, lumânări, o sobă mică, un radio portabil, o cutie metalică plină cu baterii, hărți ale satului și un jurnal. Daniel s-a așezat lângă sobă și a început să răsfoiască paginile. Era scrisul lui Deche. "Zilele se scurtează. Nu mai e sigur. Zic că vin odată la o generație. Când lumina moare complet, atunci ies." "Cine ies?" a murmurat Reggie. Toți erau tăcuți. Gândurile le erau pline de întrebări fără răspuns. "Nu știm cu ce avem de-a face," a spus Daniel cu voce joasă. "Nu încă, dar nu sunt oameni și nu ne vor în viață." Noah, care stătea la fereastră, a privit pe geamul mic, aburit. "Nu se mai vede nimic, nici măcar pădurea, doar negru." "Exact cum le place lor," a adăugat Thomas. Daniel s-a ridicat și a început să contureze un plan. Erau singuri, izolați, dar nu lipsiți de resurse. Aveau nevoie de provizii, de arme, de lumină și de încredere unii în alții. Au împărțit sarcini. Cine merge după alimente, cine caută combustibil, cine cercetează dacă mai sunt supraviețuitori prin sat. Dar în timp ce planificau, din sobă o flacără s-a stins brusc, deși focul fusese proaspăt aprins. Noah a înghețat. Ceva e jos, toți au tăcut. Scări. Podea, un trosnet ușor, prea ușor, începuse. Un bubuit adânc a zguduit podeaua mansardei. A fost urmat de un altul și încă unul, nu ca niște pași, ci ca și cum cineva sau ceva răscolea casa cu o furie dezlănțuită. Daniel a încremenit, ținând lanterna stinsă în mâini. Toți erau nemișcați, cu respirația tăiată, privind în jos, către trapa închisă. Scările trosneau sub greutăți nevăzute. Se auzeau obiecte aruncate, dulapuri trântite, geamuri sparte. "Caută!" a șoptit Reggie, dar nu știu ce. Sunetele s-au îndepărtat încet, dar nu doar din casa în care se ascundeau. Se auzeau bubuituri din toate părțile, din stradă, din casele vecine, de pe acoperișuri, ca o haită care percheziționează satul în căutarea prăzii. "Dumnezeule, se mișcă împreună," a spus Noah privind pe fereastra mică, murdară de zăpadă. Atunci au auzit-o, o femeie. Vocea era spartă, plină de frică. "Ajutor! Ajutați-mă! Vă rog, nu vreau să mor aici!" Mergea pe stradă, clătinându-se prin zăpadă.
părea rănită, avea hainele sfâșiate, sânge pe față și ochii mari, disperați. Trebuie să o ajutăm, a spus Noa impulsiv. Stai, l-a oprit Daniel. Ceva nu e în regulă. Femeia mergea încet strigând, dar niciodată nu privea în sus. Nu privea în jur, nu se uita în spate, părea dirijată, forțată. Apoi, în lumina slabă a lunii acoperite de nori, ochii lor au observat ceva mișcându-se deasupra caselor. Pe acoperișuri, siluete multiple. Nu mergeau, nu se târau, săreau, de la o casă la alta, agile, fluide, ca niște animale, dar cu forme umanoide, și fiecare dintre ele avea capul întors spre femeie, ca niște prădători care așteaptă ca prada să atragă altele. Ne pândește cineva, prin ea, a șoptit regii. Femeia s-a oprit chiar în mijlocul drumului, a căzut în genunchi plângând. Am făcut ce mi-au cerut, mi-au promis că mă lasă în viață, mi-au spus să-i atrag. A tăcut o secundă, apoi s-a uitat în sus. M-ați auzit? M-am ținut de cuvânt. Dar nimeni nu a răspuns. Doar umbrele de pe acoperișuri s-au apropiat încet, tăcute, fără sunet. Apoi o mișcare bruscă. Una dintre creaturi a sărit, un zbor scurt, tăcut ca o fantomă grea. A căzut în fața femeii. Trupul lui era slab, dar înalt, cu oase proeminente și piele palidă ca ceara. Gura deschisă scotea aburi în aerul rece, iar dinții, lungi, subțiri, îngrozitor de ascuțiți, ieșeau dintre buze ca niște cuțite. Ochii, negri ca zmoală, fără iris, fără viață. Am făcut ce mi-ați cerut, a repetat femeia tremurând. Creatura a întins o mână lungă, inumană, cu degete osoase, terminate în gheare de un negru lucios. A mângâiat gâtul femeii și apoi, cu o mișcare bruscă, i l-a sfâșiat. Gâtul ei s-a deschis ca o floare ruptă. Sângele a țâșnit în zăpadă, roșu aprins, aburind. Femeia s-a prăbușit. Creatura a căzut peste ea, mușcându-i carnea cu o sete sălbatică. Ceilalți din haită s-au repezit și ei, un cerc de umbre devorând ceea ce mai rămăsese. În mansardă nimeni nu mai respiră. Regii a murmurat ca pentru sine: nu sunt oameni, sunt vampiri, a spus Noa, aproape râzând de absurditate. Nu, vampirii nu există, a spus Daniel, dar vocea lui era spartă. Cei din fața lor existau. Asta era real, era carne, sânge, adevăr. Atunci ce sunt? Din nou tăcere. Afară, umbrele se împrăștiau pe acoperișuri, sărind tăcut, căutând următoarea victimă, iar înăuntru, frica devenea mai mult decât emoție, devenea certitudine. Tăcerea din mansardă devenise apăsătoare, ca o pătură grea de gheață. Oamenii nu mai vorbeau, doar ascultau, așteptau. Frica nu mai era un sentiment, era o prezență, ca o a treia umbră în cameră. Bătrânul Einar, cu ochii încețoșați și gura tremurândă, murmură din nou: trebuie să merg la baie. Fiul său, Caleb, tresării. Daniel ridică din sprânceană, dar înainte să poată spune ceva, Stella interveni. Lasă, merg eu cu ei, doar câteva minute. Daniel ezită, apoi aprobă din cap. Dacă cineva putea avea grijă de Einar, era Stella. Coborâră în liniște, podeaua scârțâia, fiecare pas era o amenințare. Bătrânul intră în baie, se auzi cheia rotindu-se, apoi tăcere. Stella aștepta lângă ușă. Caleb se mișca nervos dintr-un picior pe altul. Minutele se scurgeau greu. Domnule Einar, sunteți bine?" Niciun răspuns. Stella deschise ușa, dar baia era goală. Fereastra din spate era larg deschisă, zăpada intrând pe podea ca o limbă albă de gheață. Caleb o luă la fugă afară, desculț, doar în hanorac. Glasul lui se auzea în tot satul. Sus, Daniel a tresărit. A coborât în grabă, cu arma scoasă, lanterna aprinsă. În același moment, Stella era lângă ușă, înlemnită. Ușa se mișca, încet, singură. O scârțăitură fină. Lemnul gemea ca oasele sub presiune. Daniel s-a oprit brusc. Din întunericul de afară, o mână s-a strecurat prin ușa întredeschisă. Era palidă, cu pielea crăpată, aproape translucidă. Ghearele negre, lungi, lucioase, atârnau din degete ca niște lame.
Se mișca lent, atingea ușa cu vârfurile unghiilor. Tăcere. Apoi, din depărtare de un țipăt. Era Caleb. Creatura de la ușă s-a oprit și a retras mâna. O clipă mai târziu, un fâlfâit scurt, rapid, a spart liniștea. Apoi, nimic. Daniel a deschis ușa cu grijă. Nu se vedea nimic. Pustiu. Dar în următoarea secundă, un țipăt sfâșietor. Unul singur, urmat de un sunet care părea rupt dintr-un coșmar. O carne spintecată cu o viteză imposibilă, un hohot scurt și sângele împrăștiat în zăpadă. L-au văzut, Caleb, prăbușit. O creatură peste el, încovoiată ca un păianjen, cu dinți lungi și ochi negri ca tăciunele. Trupul îi se zvârcolea, dar în câteva secunde nu mai mișca deloc. Daniel a tras ușa înapoi și a închis zăvorul. Lemnul era rece, mâinile îi tremurau. Stella s-a lipit de perete, albă ca varul. Dacă nu țipa, dacă nu fugea după el, am fi fost noi. Daniel a ridicat privirea spre ea. În ochii lui nu mai era doar frică, era înțelegerea unui adevăr cumplit. Sunt inteligenți, folosesc oameni, știu cum să ne facă să greșim. Liniștea se așternut din nou. Pentru moment scăpaseră. Dar timpul lucra împotriva lor și întunericul încă nu atinsese apogeul. Au stat ore în tăcere, cu spatele lipit de pereți, așteptând. O clipă părea că totul s-a oprit, dar știi când liniștea e o capcană. Apoi regii a șoptit: dacă sunt vampiri, atunci poate că nu suportă lumina. Cuvintele s-au agățat de toți, un fir de speranță printre umbre. Daniel își aminti, stația de poliție avea un generator auxiliar, vechi, dar funcțional, și mai important, o instalație cu lămpi industriale pe bază de raze stricte, folosite cândva pentru intervenții de urgență. Era singura armă cu adevărat eficientă împotriva întunericului absolut. Planul s-a format repede, diversiune. Daniel va atrage atenția. Ceilalți, Thomas, Stella și Noah, se vor muta la un depozit abandonat de pe marginea satului. Era mare, rece, dar ferit. Daniel a deschis ușa, a inspirat adânc aerul înghețat și a început să alerge. Hei, aici sunt! Veniți după mine, blestemaților! Umbrele s-au mișcat aproape instantaneu. Siluete se iveau pe acoperișuri. Ochii lor străluceau slab. Fiarele prindeau miros de sânge. Daniel nu s-a oprit. Respirația îi se transforma în aburi fierbinți. Inima îi bubuia în piept. Picioarele parcă nu-l mai țineau. Dar a ajuns. A trântit ușa secției și s-a repezit spre subsol. A pornit generatorul. Luminile s-au aprins brusc, zgomotos, ca o salvare întârziată. Lampa ultravioletă, grea, rece, tremura în mâna lui și a așteptat. Nu a durat mult. O creatură vampir a trântit ușa din față. Părul lung, negru, îi plutea în aer. Gura ei era deschisă, colții ieșind ca niște ace de fildeș. Ghearele ei tăiau aerul. Daniel a ridicat lampa și a aprins-o direct spre ea. Un urlet rupt a spart aerul. Trupul creaturii s-a cutremurat violent. Pielea ei sfârâia, începând să se ardă ca hârtia atinsă de foc. Căzu înapoi, zbătându-se în zăpadă, cu mâinile contorsionate și carnea topindu-i se pe o parte. Dar din umbră a apărut el, liderul, înalt, înfricoșător, cu o aură de tăcere absolută. Ochii lui erau adânci și reci, negri complet, fără margine, fără sfârșit. S-a apropiat de femeia vampir, a privit-o o clipă, apoi, fără ezitare, i-a înfipt ghearele în piept și i-a sfărâmat sternul, tăindu-i țipătul. Totul s-a sfârșit în liniște. Daniel nu mai așteptă. A ieșit pe ușa din spate și a fugit prin beznă cu becul ultraviolet încă fierbinte în mână. Depozitul era rece, fără lumină, fără viață, dar solid. Ceilalți reușiseră să ajungă, încă erau în viață. Pentru moment. Dar imediat ce Daniel intră, își dădu seama că ceva nu era în regulă. Noah stătea pe o ladă, cu mâinile în poală. Avea transpirație pe frunte, tremura. Ochii lui evitau privirea celorlalți. Noah? A întrebat Daniel. Stella s-a apropiat și a văzut. Gulerul era sfâșiat, gâtul îi sângera, o rană mică, dar
adâncă, precisă. Noah ridică privirea. Nu voiam să vă spun, dar încep să simt setea, căldura, durerea din gât, se întâmplă ceva. Ochii lui se înnegreau, dinții de sus se prelungeau, lent, inuman. Gura începea să se retragă. Daniel, eu sunt încă nu s-a întâmplat, ajută-mă, le pot fi de folos. Poate nu mă voi transforma. Stella era șocată, plângea, dar Daniel nu mai avea timp de iluzii. S-a apropiat, a pus mâna pe umărul lui Noah. Îmi pare rău, Noah a închis ochii. Și atunci, cu o singură împușcătură, totul s-a sfârșit. Creierul s-a risipit pe peretele de lemn, trupul a căzut inert. Stella s-a prăbușit în genunchi, tremurând. Daniel s-a sprijinit de perete. Respira greu. Ochii lui se pierduseră într-un abis nou. Acesta nu mai era un plan de salvare, era un test. Cine rămâne om? Și pentru cât timp? Pentru că boala nu venea doar dintr-o mușcătură, venea din întuneric și întunericul se înstăpânea în oameni. Zăpada cădea din nou, grea, densă, ca o cortină trasă peste ultima speranță. Daniel stătea în spatele depozitului, cu mâinile pline de sângele prietenului său, Noah. În fața lui o trusă medicală spartă, o seringă de unică folosință și decizia pe care nimeni nu ar fi putut să o ia în locul lui. Dacă sunt prea rapizi, prea puternici, atunci trebuie să devin ca ei. A umplut seringa, sângele era gros, cald, încă proaspăt. Mirosea ciudat, parcă îl atrăgea și a înfipt acul în braț. A tras aer în piept. Apoi a apăsat pistonul. Un fior i-a cuprins tot corpul. Ca un curent rece, urmat de un foc lent în vene. A căzut în genunchi tremurând. Mușchii îi se contractau, ochii îl usturau. Auzeai cum oasele lui trosnesc, se adaptează, se pregătesc. Transformarea nu era imediată, dar începea. Simțurile îi se ascuțeau, putea auzi tot. Pașii de afară, respirația sacadată a Stelei, chiar și bătăile inimilor celor care mai trăiau. Era mai rapid, mai puternic, însă nu era complet pierdut. A deschis ușa. Ei îl așteptau. Vampirii, întinși ca o haită pe marginea luminii, privind spre el cu foamea scrisă în ochii negri, lucioși, fiare în forme de oameni. Se mișcau ușor, dar cu o sete reținută, ca niște prădători care știu că masa va începe curând. Și în mijlocul lor, liderul, înalt, drept, cu o expresie crudă și o eleganță monstruoasă. Gura lui era întredeschisă, colții pregătiți, dar n-a atacat. Un om care se decide să lupte, în loc să moară fugind, a spus el cu o voce joasă, metalică, perfectă. Daniel a pășit înainte. Nu mai tremura, nu mai simțea frică, corpul lui începea să se adapteze. Fiecare mușchi pulsa de o forță nouă. Nu sunt ca tine, a spus Daniel. Dar nu încă, a zâmbit liderul. Olivia, o creatură vampir secundă, s-a repezit din lateral, lovindu-l cu o forță care l-a trântit în perete. A sângerat, dar s-a ridicat, mai rapid, mai stabil. Liderul s-a apropiat încet, studiindu-l ca pe un experiment. Ești diferit. Simți, nu? Focul din tine, setea, furia, îți place? Nu, dar o pot folosi. Vampirul a râs, scurt, disprețuitor. Atunci, hai să terminăm asta, hibridule. S-a repezit cu o viteză imposibilă, o siluetă cenușie care sfâșia aerul. Daniel l-a așteptat. În ultima clipă s-a aplecat și cu o forță bruscă a ridicat o țeavă metalică ruptă din peretele depozitului. Liderul nu a avut timp să reacționeze. Țeava i-a intrat prin cap cu un sunet surd. Ochii i s-au mărit, corpul i s-a zbătut. Apoi a căzut în zăpadă cu un șuierat ascuțit. Focul din el s-a stins. Daniel a rămas nemișcat, respirând greu. Vampirii s-au oprit, nu știau ce să facă. Fără lider, nu aveau instinct. Erau creaturi ale umbrei, dar frica era în ei. Nu de lumină, ci de haos. Fără cel care îi conducea, nu mai era o haită, doar umbre rătăcite. S-au retras, unul câte unul, tăcuți, dispărând în noapte.
Stella și Thomas ieșiseră cu lanternele aprinse. Au văzut trupul căzut al liderului și pe Daniel, cu ochii mai întunecați decât înainte, cu venele vibrând, dar cu mintea încă limpede. "Ești bine?" a șoptit Stella. Daniel s-a uitat spre ea. "Nu știu cât timp voi mai fi eu, dar am câștigat timp și asta e tot ce contează acum." Zăpada a început să acopere urmele. Vampirii dispăruseră, pentru moment. Dar Daniel știa adevărul. Secretul trebuia păstrat. Asta fusese regula lor. Secole întregi, vampirii convinseseră lumea că nu există, că sunt legendă, poveste, frică de copil. Asta le dădea libertate. Umbra nu e vânată, umbra se strecoară. Și în acea noapte, un om le stricase echilibrul. Dar cât timp va mai rămâne om? Zăpada era mai albă ca niciodată. Timpul trecuse, fără să lase urme vizibile, dar totul se schimbase. Soarele începea să urce, timid, peste linia orizontului. După 30 de zile de întuneric, primele raze se furișau peste munți și păduri, atingând satul Kartok ca o binecuvântare amânată. Liniștea era totală, prea totală. În mijlocul câmpului alb stătea Daniel, singur, cu spatele drept, cu ochii închiși. Pielea lui era cenușie, trasă, venele întunecate, dinții prea lungi, ochii negri, dar încă umezi. Nu se mai putea ascunde. Transformarea era aproape completă, dar își păstrase o scânteie. "Poate că sângele lor a intrat în mine," a murmurat, "dar sufletul nu le aparține." În spatele lui Stella îl privea cu lacrimi în ochi. Voia să strige, să-l oprească, dar știa. Daniel alesese. "Ai salvat lumea, Daniel," a spus ea. "Nu trebuie să mori." El a zâmbit. "O ultimă dată." "Lumea nu știe de ce i-am salvat. Nici nu trebuie să știe, doar să fie pregătită data viitoare." Și a pășit în lumina soarelui. Trupul i s-a cutremurat. Fumul a început să se ridice din umeri, apoi din spate. Pielea îi se crăpa lent, carnea ardea tăcut. Nu țipa, nu lupta, doar accepta. Flăcările nu erau ca cele obișnuite, erau line, albastre, sfâșietoare. Îi cuprindeau tot trupul. Stella a căzut în genunchi. Daniel s-a transformat în cenușă. Încet, strat cu strat, s-a risipit în vânt. Câteva zile mai târziu, supraviețuitorii ieșeau din ruinele Kartok. Curentul fusese reluat, comunicațiile restabilite, dar nimeni n-a dat nicio declarație. Nimeni n-a spus ce s-a întâmplat. Au dat vina pe o furtună magnetică, pe animalele sălbatice, pe paranoia. Dar cei care trăiseră știau adevărul. Vampirii fuseseră acolo și vor reveni, pentru că întunericul nu dispare, doar se retrage. Și într-o zi va veni dinăuntru, nu de afară, nu din pădure, ci din noi. Acum lumea are o șansă. Data viitoare, oamenii vor fi pregătiți, pentru că vor ști că nu toate legendele sunt minciuni. Unele așteaptă doar întunericul potrivit pentru a ieși din nou la vânătoare.